Salutare! Cum amenajăm cușca pentru veverițe Degu, dar și de ce au ele nevoie? Haideți să vedem, dragi prieteni, împreună și vizionare plăcută în continuare! Salutare, prieteni, încă o dată și bine ați venit! Când hotărâm ca să ne cumpărăm veverițe Degu, trebuie să știm cum le amenajăm locul și cum ar trebui să le ținem și de ce au ele nevoie, mai ales strictul necesar de ce au ele nevoie la ele în cușcă și cum le facem cușca. După cum vedeți aici avem și noi veverițe Degu, deja le-am amenajat locul pentru că le avem de ceva timp, dar vreau să vă arăt și vouă cum amenajăm noi locul și de ce au ele nevoie atunci când hotărâm ca să le cumpărăm, ca să știm în mare cam ce cumpărături ar trebui să facem pentru ele sau dacă le avem deja, atunci vedem ce mai au ele nevoie și cum trebuie să procedăm ca să le facem condițiile cât mai bune. Haideți să vedem, dragi prieteni, veverițele. Aici avem noi veverițele Degu, noi le ținem într-un acvariu, o să le facem o volieră sau o cușcă mult mai mare unde să se simte ele mult mai bine și să aibă loc să fugă, dar momentan stau bine aici și le-am făcut condițiile de ce au ele nevoie. Ce trebuie să știți, dragi prieteni, când hotărâți ca să vă luați veverițe Degu, că pur și simplu Degu nu este o veveriță care o știm noi că se cațără în pom, ele sunt veverițe, doar le spune denumirea de veverițe, dar ele nu au nicio treabă cu veverițele, practic fac parte din aceeași grupă cum sunt porcușorii de Guinea, numai că le trebuie mai mult spațiu, să zic așa, și trebuie să aveți mare grijă la ce alimentație dați voi la veverițe atunci când hotărâți ca să le luați. Noi folosim mâncare specială, adică le luăm mâncare specială, vedeți, granule, o să le punem imediat pentru ele. Și aici trebuie să aveți grijă că nu orice mâncare este bună pentru veverițe și le trebuie mult fân, pentru că, practic, fânul este baza la veverițele Degu. Apă proaspătă ca orice animal. Aici de desubt am spus un strat generos de rumeguș de firizană din ăla special pentru animalele de companie. N-am aici o pungă ca să vă arăt. Este special pentru animalele de companie, aia trebuie să luați când cumpărați veverițele Degu și fân pentru rozătoare, vedeți, fân din acesta, baza practic este de fân la veverițele Degu. Noi momentan le ținem în bucătărie, o să le facem în altă parte când o să le facem o volieră mai mare. Și mai au nevoie de o căsuță sau o ascunzătoare. Aici aveți grijă din ce faceți, pentru că ele rod extrem de mult și nu orice este bun ca să punem la ele înăuntru. Noi am cumpărat o căsuță specială de la Pet Shop, specială pentru animăluțe mici. Este destul de mare și au loc foarte mult aici. Ele trebuie și ele să se ascundă ca să se simtă în siguranță. Au nevoie de o ascunzătoare. N-am dat mult pe ea, am dat undeva în jur la 50-60 de lei, dar am luat-o de ceva timp. După cum vedeți, deja au ros-o și au nevoie de o roată pe ce ele ca să poate să facă ele mișcarea lor, pentru că și ele au nevoie de mișcare. După cum vedeți, deja s-a pus să fugă să ne facă o demonstrație. Nu este extrem de scumpă, dar dacă vreți să găsiți mai ieftin, mergeți pe la Pet Shop-uri, pentru că este mult mai ieftin decât pe internet. Și mâncare și apă. Veverițele Degu nu mușcă, nu sunt agresive, dar trebuie să umblați foarte fin cu ele, nu trebuie să le bruscați. Aici avem o pereche, aici avem masculul, dincolo avem femela, ei se țin în grupuri, fie de pereche, femelă și mascul, fie două femele, doi masculi. Niciodată, dacă totuși hotărâți ca să țineți Degu, nu țineți niciodată singur, pentru că lui singur nu-i place să trăiască și atunci va fi foarte trist, abătut și nu o să ducă bine absolut deloc. Aveți grijă cu ce alimentație, o să vorbim pe viitor, și ce alimente sau ce trebuie să-i dați neapărat de mâncare
la degu și ce n-aveți voie să dați. Nu-i dați fructe, nu-i dați legume până nu vă informați bine exact ce mănâncă ele, pentru că degul este predispus la diabet și atunci puteți să aveți riscul ca să moară degul, pentru că degul nu poate nici să vomite și nici să facă diarie ca alte animale și este foarte, foarte periculos. Noi le ținem acoperite pentru că există riscul că ele poate să sară afară. Dacă în caz că le țineți în cuști, din acelea cu gratii, aveți grijă că dacă deja este așa de 2 degete gratile, ele iasă afară. Veverițele noastre sunt încă tinere, sunt pui. Și vreau să le dăm de mâncare un pic. Vedeți, este mâncare specială. Sper că se vede pentru veverițe. Aveți grijă că dacă trebuie să citiți pe pungă, că dacă este, vedeți cum sunt acești paleți presați la cald, atunci este toxic și nu este bun pentru ele. Deja vrea să vină aici, tot așa un pic ca să le mai vedeți mai bine. Fug în cușcă, furg în roată, le place foarte mult roata. Sunt extrem de prietenoase, nu trebuie să faceți griji cu ele că mușcă. Dar dacă le cumpărați atunci, pentru început trebuie să aveți grijă cu ele, pentru că totuși să aveți răbdare cu ele. Sunt speriate și trebuie să le lăsați un timp de acomodare. Vedeți ce frumos mănâncă. A venit și femela, ce zice, am fugit destul și au venit la mâncare. Apă proaspătă în continuu trebuie să fie. Noi folosim boluri pentru că sunt mult mai practice pentru veverițe. Lor le place să ascundă mâncarea foarte mult. Vedeți că deja ascunde acolo mâncarea. Roata care o avem noi este de 28 cm. Nu luați mai mică pentru că nu este bună, că îi doare spatele. Dacă găsiți roți de lemn, sunt și mai bune. Acele de metal, mie personal nu-mi plac pentru că au găurile alea jos și ele se pot hrăni la lăbuțe, adică poate să-și agațe lăbuțele acolo și nu este ok. Sunt extrem de ușor de întreținut. Nu este greu de întreținut cu ele și nu necesită măsuri speciale, doar atâta timp cât sunteți, să zic așa, sigur ce le dați de mâncare. Sunt foarte blânde, prietenoase. El e masculul, ba nu, e femela, ea are culoarea de la cincila. Vedeți ce mănâncă, e foarte cu minte. Dar, bineînțeles, dacă o bruscați și dacă îi agitați, o să muște și ei. Dar ei, în principiu, nu-și doresc să muște. Ia uitați cât e de frumoasă. O să facem pe viitor mai multe videoclipuri ca să vedeți și să știți exact ce aveți voie să-i dați. În principiu, cumpărați mâncare specială pentru ele și uitați-vă să conțină cât mai multe verdeață, uscată, să zic așa, cât mai multe fân, nici de cum să nu fie bază de acei paleți și baza lor este fânul. Dați-le cât mai mult fân posibil, pentru că este foarte, foarte bun pentru ele și asta practic este baza lor de mâncare. Vedeți ce frumos mănâncă. Sper că v-a plăcut, dragi prieteni, videoclipul. O să revenim pe viitor și să facem cu mai multe despre degu, să vedeți mai multe. O să facem și cușca împreună. O să încerc să fac zilele astea un videoclip unde să vorbim exact despre ce alimente au ele voie să primească și ce nu. Nu le dați fructe, nu le dați legume, nu le dați alte mâncăruri cum dați, de exemplu, la porcușor de Guinea sau la iepuraș, pentru că sunt foarte periculoase pentru ele și le afectează grav sănătatea și poate să ducă chiar și la decesul animalului. Vom face un videoclip special și despre astea și mai multe despre degu. Dar sper că asta să vă ajute la baza voastră care
ca să începeți, dacă în caz că v-ați luat veverițe Degu sau aveți în plan să vă luați, sunt niște minunății, sunt extraordinare, chiar mă bucur că am reușit ca să le luăm, pentru că am văzut atunci la grădina zoologică și am rămas impresionantă și m-am îndrăgostit de ele și chiar mă bucur că am reușit să luăm și noi veverițe Degu. Dacă în caz că v-a plăcut, puteți să-mi dați un like, să lăsați un comentariu sau să distribuiți, să vadă și prietenii voștri, poate îi ajutați și pe ei. Pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității și ne arătați că vă place ceea ce facem noi. Vedeți, și ascuns deja mâncarea, s-a dus ei alta să ascundă. Așa fac ele, de-aia nu le puneți multe mâncare, mai bine le puneți mai des sau le mai lăsați un pic fără mâncare, de acum nu exagerați ca să le țineți flămânde, că ele mai dezgroapă dacă își aduc aminte în caz că pe unde l-au pus. Noi să ne vedem și data viitoare. Până atunci, dragi prieteni, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Numai bine, v-am pupat! Ceau, ceau!